Scuzați cu vin benzina, nu mi-am mai prindat regina. Ești ale mare cu bani, ești alele mare cu bani. Mă duc iubi la furat și poftele tot îți fac. Are bani la bancomat, are bani la bancomat. Se întâmplă de 8 ore, de mă iau frisoarele. Când deschide geaca, mi se pune pata, că e fix ce trebuie. Au, au, au. Făcut 18 ani, hai să te duc să faci banii. Dacă sufli tine dor, tu merge să-ți fac pașaport. Damnelă, damnelă, toto, că se mare mafioto. Besame, por favor, toto, țigănește, hai eu bătă. Pe lângă noi, două gagicuțe noi, speriate de război. Ioi, ioi, ioi. O brunetă foc, cireașa de pe tort, o blondă bună de tot, amândouă top, top. Una parcă e rusoaică Rina Caterina și una ucrainiancă face pe nebuna. Toată lumea se distrează, e petrecere, distracție, sus paharele. Ne facem viața frumoasă, așa trebuie, și să uităm supărările. E mare petrecere. Azi ani jumătate mi-a dat tribunalul. Dușmanii se bucură de răul lui Mocanu. Nu se gândesc la copiii mei, că o să stau câțiva ani departe de ei. Televiziunea mereu m-a denigrat, a anunțat tot poporul că m-a arestat. Să-mi la gând câteva sute de mii. Vreau un scupeu și un coplu și vașii. Bani să rupe lasticul de la tătea hârtii. Dar în primul rând să știu că mei sunt bine orice-ar fi. Și intru în club, ei, cad blugii de pe mine. Plec cu 6 fete că sunt rupte pe pastile. Vii și verii mei cu mine, zici că sunt gorile.